cașalotul, da? Doamne, cașalotule, ce păr frumos ai! Cineva ar trebui să scrie o poezie despre părul tău. Am înțeles că oricum e permanent. Aia e! Aveți răbdare? Bun, jumătate de oră la dușul pe aia. Milionul lui. Lasă-l va doar așa pe umeri că moare. Gata, pune mâna la mână. Dacă nu-l încăpe sacul, bacta lui se spune. Știi care e un film? Vezi ce ți-am muncă. Gata? Bun. Deci cașalotul și gelul, vă rugăm, alegeți cât un ou. Fără să ne jubilați la ouă. Avem timp? Nu. Gata, ouăle? Am timp. Sau uite-te la mine. Am timp? 3, 2, 1 și... Uite unul. Nu pot. Stai. Acum! Gata! Gata! A câștigat! A câștigat deja gelul. Bătaia ai dat, frate! Dio, la cine a fost ou fiert? Face bine la date, spune. Păi nu! Ou fiert a fost la cașalot! Ou fiert a fost la cașalotul bună? Da! A pierdut. Ce e ăla? A primit colegul. Nu mai la care e nimeni până acum. Gelul și-a luat ou fiert în cap, da? Exact. Gelul a câștigat. Ok. Câștigă cine o cu... Știam asta la da, bravo! Hai, Scopul acestui concurs este să nu nimeriți oul fiert. Dacă ați căutat la oul fiert, mai căutați odată. Bun. Cocherul cu basul se pregătesc și participă pentru semifinală și finală. Cocherul și basul. bine. Te-am făcut. Eu spun care e ouul. E unul din ăla 4, frate. Cât a fost. Da. E valabil și pentru tine. Nu mai așa că data trecută mi-a sărit. Nu contează să facă. Auzi? Ana, te rog. Să nu-i dai. Poți să dai. Ana. Să nu-i dai aici. Ana, Edi. Unde vrei tu? Gata? Stai. Deci cocherul și basul. Du-ți la mine și băgăm până da? Falgeți ouăle, vă rog. Hai să le ia! Și aleg ouăle acum, da? Ouăle sunt în bol, nu din altă parte. Haide, mă! 3, 2, 1 și... Dați mâna! Câte un ou, nu câte două? Gata. Așteptați! Stai, că v-ați plătit! Depărtați! Haideți! 3, 2, 1 și... Câștigător! A câștigat basul! Bun, Basul a câștigat! Bă, da, a fost el, bă! Bă, v-am spus! Vețile mai moale! Basul merge în finală, da? Și cocherul rămâne să joace pentru semifinală. Cosmin Cucelu, din Târgoviște. Cosmin de la Pitești. Să trăiești. Trăiești, scuzați. Cât a sărit Haide, Gelu! Ouăle sunt pregătite? Da! Vin și ouăle. Sacul pentru colegul! Băi, îmbrăcați! Sac! Pregătiți și sacii? Nu dă cu noi, că nu este un cu noi! Sac menajer! Că nu e un menaj! De ce poți de șterg eu acum ca să fac să fac Băi, dacă dai cu ou și sare o reptilă, cum e, mă, fratele meu? Nu se mai merită, mă, în orașul ăsta. Un dinozaur! Nu se merită. Dacă am știut asta pe lume, toate chestii. Da, mă, da, eu am tipografie digitale și n-am zis. Haideți, gata? Unde ești? Bravo! E urâtă la toate. Deci, aici sunt ouăle, da? Ok, vrei fațire la lume? Bun. Vă rog să vă alegeți ouăle. 3, 2, 1. Stați, așteptați! Hai, nu mai spăla, că e bun! Haideți, mă, mai repede cu ouăle alea. Să ne depărtăm! Stai! Bun. Vă pregătiți pentru spartou, da? 1, 2, 3 și... Descalificați! Amândoi au nimit ouăle fierte, da? Corect. Bun, mai și aleg o dată cât un ou. Mai au voi la o 6, nu? Mai sunt două, da? Unul fiert și unul nefiert. Am mâncat la tata, ce bine face albușul ăsta! Ia unul, hai care mai Stai! Deportați-vă! 3, 2, 1 și... Cosmin! Bun, bravo, Cosmin! Ți-ai
dat-o. Mergi mai departe. 3 de da. Bun, Gelu a pierdut, Cosmin a mers mai Gelu! departe în finală. Ce? Mie nu mi s-au ucis ouăle. Rămâne Cocheru cu Gelu să joace semifinala. După care Basu cu Cosmin vor juca finala. Băi, vă dau un pont. Care cine participă? Bun, gata Cocheru și Gelu pentru semifinală. Vă dau un pont la amândoi. Care de mai mult câștigă? Aveți 4 fierte. Nefierte. Nu mai știu. Haideți Cocheru, haideți Gelu. Păi nu puteți brăcați pe Gelu. Puternic, coaftura regii. Cocheru și Gelu joacă semifinala, după care Basu și Cosmin finala. Avem nevoie de un loc cu 3, să vedem. Gelu schimbă sacul, i-a adus ghinion sacul ăsta. Haideți mă băieți mai repede. Se pregătește Basu și Cosmin, își au și ei sacii. Unde Cosmin? Care Cosmin, mă? Care mă Cosmin? Emoțiile mă, emoțiile mă. Uite-l acolo. Îmi place când vorbesc la microfon. Și acum vrei să te credem. Se pregătesc. Barosane! Ia uite, păi și eu sunt câștigător, Laur. Și eu sunt Gata? Băi, eu, terminat.